Mami, înainte să începem filmările, ar mai fi un aspect de lămurit. Cu banii mă refer. Așa, ce-i cu ei? Cu ce cu ei, mă? Păi eu am început filmările la telenovela asta sătească de 2 săptămâni și tu nu mai poți să semnezi niciun contract, nimica. Păi cum? Și acum vin și cu apartamentul meu ca decor la filmări. Păi n-ați luat banii săptămâna trecută? Că eu i-am luat. Ups, sau ăia or fi fost pentru altceva. Ce vrei să spui, Marinelo, cu altceva? Adică noi muncim aici de ne spetim ca sclavii și tu vii și ne iei banii la toți? Deci nu i-am luat singură, că Costică și cu nea Cici mi-a dat. Cici? Cici? Lasă că sună imediat. Cici. Alo? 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 Cici. Să știi că eu nu mai intru la nicio filmare dacă nu mă plătești, să știi. Cum? Hai, vii tu, bine. Alo, Vii. Costică? Costică, mă auzi? Costică, tu ai senzația că noi suntem proștii tăi, ma? Costică, cum la cine mă refer? La mine, bineînțeles? Costică, adică Marinela a luat bani pe telenovelă și eu care vorba aia sunt dita mai scenografa și regizoarea și scenarista, nu măi? Nu? Costică, vină încoace imediat că te strâng de gât! Mă, tanti Nini, să știi că mi-am amintit. Banii ăia nu erau pentru filmare, erau pentru alte servicii. Adică ce vrei să spui, Marinelo, cu alte servicii? Ce fel de alte servicii? Deci pentru room service la cabană pentru nea Cici. Dar ce nevoie avea tu, nea Cici, de room service la cabană, tu? Și de ce s-a selectat tocmai pe ea? Dar de ce mă întreb pe mine asta? Și mă, tanti Olimpia, dacă m-a solicitat, eu ce să fac, să-l refuz? Am câștigat și un ban acolo. Măi, fetiță, măi, lasă-ne în pace odată cu amneziile tale puerilistice. Creezi tensiune degeaba aici, mai bine punem mâna și filmăm, în loc să stăm să tot avem discuții sterilice. Haide să filmăm, vedem, vorbim de bani după aia. Hai! Ce-am avut și ce-am pierdut. Secvența 8 acasă la Darclea, tras 1. Stai așa. Atenție! Motor! Acțiune! Ascultă-mă cu atenție, Alicia. Le-am înghițit pe toate. Nu mai am mult. În curând am să mor. Ce? Vai de mine și de mine! Să chemăm salvarea! Mai bine cheamă Dricu. Oricum ajunge mai repede decât salvarea. Deci nu e adevărat! De când ministrul sănătății este domnul Eugen Nicolaescu, sistemul sanitar s-a schimbat. Iar s-au mărit șpagile la doctor. Mai bine mor acasă, în patul meu. Nu! Dacă mor tu, mor și eu. S-au terminat, că erau compensate și mi-a dat doar jumate. Oh! Nu te mai preface, scorpicești. Știu totul despre tine și Damian. Un lucru vreau să te rog. După ce mor eu, aveți grijă de copil. Ce? Dar, Clea, nu e adevărat! Ai picat în plasa Sidoniei între mine și Damian. Nu e nimic. Nu? Jură! Jur pe viața mea, vipera și-a atins planul. A reușit să ne distrugă. Aha! Mai sunt 5 pastile. Aha! Aha! Deci Sidonia era scorpia cea mare! Deci da, dar ce mă, tanti, ți-ai revenit? Da, auzi? Cred că erau spirate pastile astea lui Nicolescu. Deci normal. Dacă erau compensate, normal că erau și expirate. Nu, cred că am încurcat eu tuburile tu. Deci le-ai încurcat rău de tot, mă, tanti. Stop!
Asta cu durerea de burtă nu era în scenariu. Dați-o încolo de treabă. Nu era data păcălit ca să ne mai distrăm și noi puțin? Păi, dar ați fost magnifice! Ați fost minunate! Aproape că m-ați convins. Ce-mi pare mie rău este că telenovela asta a noastră se dă la un post sătesc. Păi voi vă dați seama ce se întâmpla, că le dădea clasă și la Eforie TV, și la Lanterna 1, măi! Măi, fetelor, aproape că m-ați făcut să plâng, mă. Bravo, bravo! Și vorba, tu nu plângi așa ușor ca băieția de la holograf. Dar și textul e foarte bun. Eu zic să continuăm. Hai să mergem mai departe, că suntem în mână acum. Da. Hai, de la Alicia, acum pot să-ți spun, ești fiica mea, da? Hai. Atenție, motor, acțiune! 40 de milimetri, fii atent. 40 de milimetri, 40 de... Se potrivește, merge. Merge, domnule, merge, se încadrează. Îți iar capul, domn Costică. Ei, dacă nu te radio, adică îți închipui că noi suntem mai proști decât alții. Ei, lasă că te învăți o minte, domn Costică, până nu mă... Băi! Care ești, băi? Nea Gubi? Da, mă, ce? Și cum spune nevastă mea cu noaptea în cap? Bă, întunericitule, că tu ești cu noaptea în cap. Și dacă abia mai puțin ai fi în stare să-ți dai seama și unde te afli. Iete, unde ești? Ia uite, unde ești aici? Aoleu, așa e, bre. Am ajuns la seră. Păi da, ai văzut că ești la seră. Toată lumea știe unde ești, numai tu nu știi unde ești. Păi de unde știe? Păi unde știi? E de la nevastă ta. Când te-a dat afară din casă, așa țipa că a auzit tot satul. Să ieși afară, ninorășitule, măi, animalule, măi! Afară, măi! Și te duci, mai unde vede cu ochii, auzi unde a dus mutul roata și surdul iapa? Că eu în halul ăsta tipat, nu te mai primesc în casă, du-te la naiba, știi? Păi da! Dacă ți-ai luat nevastă moldoveancă, auzi, noroc cu asta, cu sera noastră de tomate, că altfel dormeai în cotețul porcului. Așa e, bre. Să știi că așa e. Ia, stai așa. Stai un pic să mă ridic și eu. Stai că te apucă, stai, băi, urgentule, stai, băiete, băi, nu așa, desfă un pic, băi! Deranjăm? Nu, dar noi am zis că... Ce aveți, bă? A, bă, terminați cu bancurile astea tâmpite. Ce faci, bă, urgentule, bă? Hai, mai bine, ia luați loc. Ia stați pe scaune frumos, să vă arăt eu o chestie. Auzi, o să picați jos, țineți-vă bine. Așa. Te-ai sculat, urgentule? Băi, scoală și te culcă. Te-ai trezit? Normal că m-am trezit, bă. Tu nu știi vorba aia. Din beție te trezești, din prostie niciodată. Aoleu, săracul de tine. Hai, bă, Neagubi, ia zi acolo ce chestie tare ne-a răzmat ale noi. Așa, fiți atenți la mine aici. Erai tu să fii neacostică primare. Stai, unde e? Ce? Dă și mie. Așa. Bă, băieți, țineți-vă bine. Bă, primarul Costică. Bă, ne trage în piept. Ne fură ăsta. Ne trage în piept. Cum, bă? Așa ca pe țigări? Nu, bă! Așa ca pe fraieri. Fiți atenți la mine aici. Voi vă amintiți când ne-a spus el că el vinde roșiile astea noastre de aici, de la seră, că le vinde la categoria a doua, că nu poate să le vândă la extra, că nu se încadrează în dimensiune? Păi da, așa ne-a spus. Dar care ești pârla? Păi șpârla e că el le vinde chiar așa, bă, la extra. Numai că nouă ne spune că le vinde la a doua și diferența de bani o bagă în buzunar. Nu se poate. Ați priceput? E clar? Am priceput, dar de unde știm atale, Neagubi, că roșiile noastre se încadrează la extra? Păi am făcut rost de normele europene, există și la roșii, bă, există norme europene. Păi și astea unde le-ai găsit, bre? Unde le-am găsit, unde nu le-am găsit, să știi că nu mi-a fost ușor. Toată noaptea am stat la Neadoru în birou și l-am căutat pe internet. Aha, ia uite, bine, bun, ia. Calibrul minim al tomatelor clasificate în categoriile extra 1 și 2 este fixat la 2 puncte. Fiți atenți.
35 de milimetri, bă, pentru tomatele rotunde și cu... Cu dungi. Cu dungi. Bă, noi avem din alea cu dungi? A, nu, și 30 de milimetri pentru tomatele alungite. Da, mă, e clar, mă, păi se încadrează. Ale noastre, e mult mai mari. Păi sigur, sunt mult mai mari și mult mai alungite. Bine. Sigur că da. Ia uite asta de aici, bă. Asta mică, bă. Se încadrează și asta, deși n-are decât 38 de centimetri. Asta Așa? de milimetri. Ia două, bă. Bă, ce faci, bă? Ce faci, bă, urgentule? Păi stai corp delict, bă! Delicat? Ce faci, bă? Nu ți-a dat nevasta nici la prânz să mănânci, bă? Gata, băi, gata cu bancul. Băi, liniște în sala de judecată, că eu vă dau afară, evacuez sala acum. Fiți atenți aici. Toleranță de calibrare. Pentru toate categoriile se admite 10% din numărul sau greutatea tomatelor care corespund calibrului imediat inferior. Bine, cu un minim de 33 de milimetri pentru tomatele rotunde și cu dungi. Voi nu avem de alea cu dungi? Da. Și 28 de milimetri pentru alea alungite, cum avem noi. Bă, vă dați seama de un an jumate de când avem seara asta cât ne-a furat? Be, aia cu șica, noi ce facem? Acum ce facem? Dacă nu... Băi, uite ce facem. Convocăm de urgență ședința specială de urgență a acționarilor serii Steaua Roșiei să se prezinte aici ticălosul de Costică, primarul, și să dea socoteală în fața acționarilor. Bonguțo, bagă repede o calcaroasă să prind curaj, că azi o să am o zi foarte grea. Aolă, duminica, zi grea. Păi bă, Costică, la tine merge invers ca la ăl de sus, hă? Bă, nici n-am pretenții. Corect, păi dacă toată săptămâna te-ai odihnit, măcar duminica să ai și tu zi grea, nu? Mă, Bonguțo, eu nu la muncă mă refeream. Dar la ce, Costică? La nevastă mea. Atunci scuză-mă, dar înseamnă că nu numai duminica ai zi grea, ci toată săptămâna, mă, Costică. Mă, Bonguțo, să nu escaladăm pantailitei reciproce, că dacă îți voi spune și eu vreo două despre Doru, până la urmă să rămâi cu gura căscată, să știi. Păi, Hai noroc! Hai noroc! Hai noroc, oameni buni! Adică vreau să spun, sărut mâna, doamna Punguța, Bonguța, că alți oameni nu prea am mai văzut pe aici. vai, bună, bună de tot! Iar sunteți într-o formă maximă spirituală, Don Cici. Să știți că mie nu-mi pare rău și nu mă supăr când mă flatulați cu spirite comice, cu caracter hazliu. Ia termină-mă cu inepțiile tale, Punguțo, Bonguțo. Pune-mă o calcaroasă, că o să am o zi grea astăzi. Aolă, păi ce, vine și nevasta matale pe la noi? Adică ce? S-a anunțat și la radio? Ce? Acum să nu exagerăm, draga mea, nu. Nu, o să am o zi grea cu Olimpia, cu... Bă, asta... cu Marinela, cu filmarea asta noastră, dragă, asta vreau să spun. Lasă-mă, Nea Cici, adică merge greu cu telenovela noastră? Măi, da, sunt orește dispute cu fetele, dar cred că până la urmă se rezolvă. Și asta numai din cauza ta, mă, primare! Pentru că te-ai apucat să faci măgării cu banii mei. Nu știai că plățile sunt confidențiale? De ce să afle alții când iau banii unii? Dar n-are rost să ne mai certăm acum. Lasă că ne certăm noi afară, că aici ne aude puhoiul ăsta de lume. Vă rog să mă iertați, Nea Cici, mă bâzâie ăsta. Da? Cine? Guvernul? Ce vrei? Da, care e problema? Ce vrei, domnule? Cum? Bă, tu vorbești serios? Cum adică ședință de urgență? Cum adică ședință de urgență, mă? Ce aveți, mă? Păi, hai, mă, să nu escaladăm pantailitării reciproce! Că o... Ce? Stați, mă, copii, mă! Stați, mă, copii, liniștiți, mă, doamne! Mă, ce v-a supărat? Mă, că da, vin imediat, doamne, ce v-a supărat? Haideți, nu mai fi bine, hai că vin imediat, gata. Vă rog să mă scuzați, Don Cici.
Da, vedeți și dumneavoastră că am probleme cu seara. Uite și ăștia mă iau în tărbac acum. Îmi pare foarte rău, trebuie să o tulesc, am tulit-o. Iertați-mă. Pașa. Domn Cici, privitor la chestiunea de dinainte, mi-ați pus o întrebare cu banii ăia dați aiurea. Să știți că eu banii i-am dat așa cum mi-a spus dumneavoastră, după dispozițiile dumneavoastră. Mi-a spus să-i dau banii fetei, adică lui Marinela, mai înainte, ca să nu plece la Modrogan TV. Adică să fiți mai sigur. Asta e problema. Ia gata. Hai că m-am enervat. Băi, aha! Când e să dai socoteală, o tulești, ai? Ei, lasă că o să am eu grijă să o ștergi de tot de la partid. Da, da! Oh, nu-i ființă ca Ricci, niciun bun ca nena Cici. Eu te licurici. Asta e de lic apropie, mă, Ilie, bravo. Ia vino, mă, încoace, mă, ia vino și fii atent aici. Că mi-a venit o idee. Asta e bine. Va veni ce avem cu toții. Că nu de idei duce lipsă românul, ci de exprimarea lui, adică... Ia, mă, gata, gălăgia, fii atent, eu vorbesc serios. Da. Tu Da. vrei să fii primar? Oh, cum în telenovela noastră sătească? Nu, mă, de adevăratele în sitcom. Adică să-mi dau eu demisia de la Cotroceni, că numai ce m-a numit omul ăla consilier și o să plec așa fără să-l anunț ca... Fii atent, eu vorbesc serios. Fii atent, Ilie. Te pun primar în locul lui Costică. Da, că tu oricum, ca nebun cu acte în regulă, o să faci mai puține nebunii ca măgarul ăla. Să știți că vă mulțumesc și știam, da. Bine, accept cu o singură condiție. Așa. Dom'le, mie îmi trebuie o echipă bună, nu ca... Așa. Și pe cine ai vrea să aduc? Păi, în primul rând pe Monica Lewinsky. Dar ce tatoiul nu-ți ajunge, nu? Bine, și în al doilea rând? Păi, în al doilea rând, un trabuc, nu? Măi, alo! Alo, ia uite, mă, nebunul dracului, eu îi propun să-l fac primar și el, tembelul, pleacă. Mai serviți ceva, Nea Cici? Nu mai servesc nimic, o să am treabă foarte grea la telenovelă. Plus, doamna Bonguța, trebuie să mă ocup și de pregătirea emisiunii alea noi, Mercurialul durerii în cot. Doamne, am atâta treabă că îmi vine să stau degeaba. Alicia, acum pot să-ți spun, tu ești fiica mea. Cum? Dar Clea? Da. Și tata cine? Damian. Trebuia să-mi dau seama. Am ochii și nasul lui și părul și bustul tău. Păcat. Ne potriveam atât de bine la pat. Cum? Nenorocită! Te-ai culcat cu propriul tău tată! Deci da. Și sunt și gravidă. Stop! Și aici intră muzica. Fetelor, ați fost excepționale, bravo! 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 Măi, bine, nu poți să o lași așa, dragă, că e lată. Păi știi cum se cheamă asta? Incest, dragă. Păi dacă ne vede părintele Acache, dacă vede telenovela, ne afurisește și nu mai vedem noi ecranul cât o trăi noi. Aici intervine geniul scriitorului de telenovele, Dorule. Fetelor, băgați din episodul următor. Vă rog. Mamă, de ce nu mi-ai spus că Damian este tatăl meu înainte de a mă culca cu el? Pentru că nu te cunoșteam din clasa a doua. Mă, voi sunteți nebune? Stai așa, ce? Cum adică a doua? Ce, dragă? Așa scrie scenariul, na? Cum să scrie, dragă, așa? Fii atent aici. A doua spre 10-a, nu vezi că se continuă de desubt? Hai, mă, alții mai contează a doua, a 12, te pui cu câțiva ani acolo. Hai, mă, Mimi. Bine, mă rog, hai, continuați. Și totuși, s-ar putea să existe o scăpare. Damian avea un frate geamăn, Vistrian, cu care a dormit în pat până l-a luat la pușcărie.
Da? Și ce-i cu asta? Noaptea în care te-am conceput pe tine, am fost nevoită să dorm în pat cu amândoi. Hai, lasă-mă! Și cum a fost, mamă? De unde să știu, dragă, nu ți-am zis că dormeam? Înseamnă că m-ai făcut în somn? Probabil că da. Oh, de asta sunt eu așa adormită? Bine măcar că tatăl meu nu este Damian, ci Vistrian. Acum că ai aflat adevărul, de ce plângi? Tu în loc să te bucuri, tu plângi? De ce? De ce? Pentru că am un tată pușcăriaș pe care nu o să-l mai văd niciodată. Wow, wow! Wow, wow! Sper că nu am întrerupt filmarea, nu? Vai de mine, tocmai am terminat episodul numărul 14. Așa repede terminați? Da. Nu, stați puțin, dar care e problema? Ia, dacă e vorba de bani, aflați, fetelor, că diseară la cabană fac prima tranșă de bani. Mulțumim, Nea Cici. Mulțumim foarte mult. Fetele, să știți că sunt excepționale. Da, foarte. Zău, dacă eu care am scris scenariu și care fac regia și pe mine mă apucă plânsul, vă dați seama pe telespectator. Da. Eu să-mi vine să-mi trag un glonț în cap. Da, mă rog, acum în altă ordine de idei, dragă Mimi, diseară tu mai faci felul ăla al tău preferat, tocăniță de ficăței de prepeliță cu agrișe, păstârnac, păpădie, sparanghel și absintus. Nu, am altceva. Dar de ce? Așa, din curiozitate, mi-ar fi plăcut foarte mult dacă în loc de ficăței de prepeliță ar fi fost prepelița lui Costică. Ficăței lui Costică. Să trăiți? Iertați deranjul? Îl căutăm pe Costică, că a zis că vine la seră și l-așteptăm 2 ore. Aha, deci s-a ascuns măgarul. Ei, atunci nu mai mergem astăzi la vânătoare în pădure, mergem la vânătoare de Costică. Atunci mă duc să-i anunț și pe băieți. Ne întâlnim tot așa pe băncuțile din spate de la Aro? Tot, stai! Pentru început, declar de plin succes la filmare, fetelor! Și dați-mi voie să spun deviza voastră, pe care în ultima vreme am preluat-o ca lozincă de partid. Să ne integrăm bine! Să ne integrăm bine! Toleranță de calibrare. Pentru toate categoriile se admite 10% din numărul sau greutatea tomatelor care corespund calibrului imediat inferior. Bine, cu un minim de 33 de milimetri pentru tomatele rotunde și cu dungi. Calibrul minim al tomatelor clasificate în categoriile extra 1 și 2 este fixat la 2 puncte. Fiți atenți! 35 de milimetri, bă, pentru tomatele rotunde și cu dungi. Bă, noi avem din alea cu dungi?